Salut și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta vom juca Minecraft cu George. Hello! Noi avem acum o mapă de PvP. Fiecare și-a ales ce au vrut, iteme, astea, chestii, trestii. Stai. Ok. Este în damage. N-am știu. Bine, dar nu mi-a fost neapărat ăla. Dar mersi că îmi dai damage. Dar puțin ți-am dat instant damage, doamne. Stai să mă uit încă o dată să văd dacă Hai. e totul ok. Vom face PvP. Ok. 3, Mai întâi cu arcul. 3, 2, 1 și... tu ai infinity. Da. Bun. Bă, am un bug de ăla. Nu te uita. Cum de nu te-am atins? Eu n-am flame pe arc. Deci bucură-te. De ce mi-ai săgețile? Nesimțit. Păi și tu mi le iei. Cum ți le iau? Că sunt cacolea. Eu nici măcar n-am destulă putere să ajung până la tine cu săgeata. Uite și tu, nici măcar n-am Nici eu. putere. Bai. Cum îți arde? Mersi. Una. Da, și așa mă distrugi. Eu ți-am zis că mai bine prima oară facem direct. De Ok. ce vrei tu mereu? Că ești mai bun la tir cu arcul, de asta, nu? Nu. Ba da, de asta vrei să jucăm mereu prima oară cu asta. Mi-ai dat cu poison. Știu, dar eu n-am flame măcar ca și tine. Păi, ți-am zis că ne Eu alegem. intenționat nu mi l-am pus, că să nu te... No, facem. No, ok, hai facem cu săbile, ok? Hai să te văd, hai. 3, 2, 1 și... Ha! Dar n-ai voie să pleci atâta, bă. Da, da, am pus aici poison ca să te omor. Dă-te mai acolo, băi, du-te să mori. Hei, de ce nu poți să dau în găină? LOL? Vrei? Ai primit weakness. Știi ce înseamnă aia? Da, de ce? E? Că dai mai puțin damage. Nu mi-a dat deloc. Gata, mă mai înfuriat. Nu! Ok. Hello, dragule. Aha. Da. Ai tons. Da și tu. Ai fire resistance. Yep. Dar ce crezi? Gata, hai. Bă, dar n-avem voie. Păi ce? Eu ți-am zis că n-avem voie. Eu am scos și arcul, da, ce-i vă eu? Dar n-avem voie. Ce nu? Dar mersi că ești nesimțit. Da, din cauza numai că mi-ai dat cu săgeata aia. Și mie strength, nu? Da. LOL. Din cauza că mi-ai dat cu săgeata aia furisită. Eu n-am scos arcul la tine. Unde n-ai băia ăla? Ah, LOL. Și departe l-am pus. Yes. Yes, atunci. Thanks. Dar bine, ți-am tras doar una.
Să fim serioși, nu ți-am dat atâtea. Eu una ți-am dat. Da, dar tu ai avut... Bă, nu mai merge poțiune de instant hell. Eu nici nu mai am. Mi s-a golit. Eu mi-am dat heal. Eu nici măcar nu pot. Și tu ai viață full, nu? Nu. Dar nu mai da cu arcul ăla. Fugi, fugi. Fugi, fugi, fugi. N-ai voie să te îndepărtăzești așa de tare, să fim serioși. Gata, hai. Bă, am zis că n-avem voie cu Ender Pearl-uri. Ba da, chiar tu ai zis. Avem voie cu Ender Pearl-uri în afară de... N-avem voie cu ăla. Cu chestia aia, nu știu cum se numește. Chorus. Horus, da. Da, mă omor, sigurat. Îți zic, uite, ție ți s-a regenerat viața că ai mâncat. Eu nici măcar nu mi-am luat mâncare, nesimțit. Eu ți-am zis să avem iteme. Ai zis că n-avem voie cu mâncare. Da. Și eu mi-am dat și heal. Eu mi-am dat și heal. Păi da, dar dă-ți jos mâncarea. Ok, na. Că am avut 4, na. Na. Și de ce nu mă lasă să-mi iau restul itemelor? Nu mi le știu, e nevoie mare. Acum cu arcul. Tu cum? Da. Știți că plec. Ok. Să iei bere. Acum. Mergi. De ce? Că poate vin mai repede. Bine. Ceau. Da, chiar nu te înțeleg de ce vrei acum doar cu arcul. A, mersi. Mersi frumos. Nu mă omor cu arcul. Da, fix, uite. Titi s-a oprit din poison și mie mi-a stat cât un minut. Oh, am vorgăina din spatele tău. Mersi. Mulțumesc. Eu mi-am poțiuni. Ești cel mai gentil om. Nu mai am. Gata, mor, n-am ce să zic. Mor, n-am nicio șansă. Am jumătate de inimioară. Dar tu crezi că eu mai am inimioare? Păi normal. Dacă mai dau acum cu Ender Pearl, mor. Bravo. Eu încă nu te înțeleg de ce nu vrei să jucăm pe Skyward și vrei pe lumea asta ta. Jumătate de inimioară, nu? Păi ce, mi s-a regenerat, ai ceva împotrivă? Dar tu ai mâncare, nu? N-am mâncare! Eu dau mâncare pentru că nu mi-a scăzut. Nici ție nu ți-a scăzut mâncare. Ba da, eu am -3. Mhm. Mor. Cuplă. Da, ce mor, cât mai ai? Jumătate de inimioară. Și eu nici nu mai am săgeți. De care? Poison. Că eu nu m-a dat ce mi-am luat. Și mi-am pus și Infinity pe ar, dar na. Păi la astea nu merg. Nu mai am 10 săgeți. Și tu bine că le colectezi pe toate. Da, sigur.
Da, mort. Mort sunt. Thanks. De ce? Că mă omor. tu ai thorns. Dar și tu ai. Da, păi și eu mai am jumătate de inimioară. Și eu cât crezi că mai am? Deci nu ne putem bate așa, pentru că arcul nostru nu scade. Win. Da, da, aha, așa îți place să spui numai win. Atâta zici tu, mereu. Și la aia la co-ops, așa zici. Când zice counter terrorist, tu zici numai win. Ce? Că nici nu ne-am bătut. Acum. Ne. Da, thanks! Thanks. Eu nici nu mai am săgeți. Da, bine că mie îmi cere Da, repornire, sigur. să... Cum? Măcar lasă-mi să-mi iau și o sabia, că eu nici n-am apucat și tu ai venit și m-ai lovit. Dar bine terminăm cu săgețile astea odată, pentru că eu am terminat și nu mai pot să joc. Eu am și punch. Bravo! Mă întrebi pe mine? De parcă ar face ceva panciul ăla. Da, te aruncă într-o parte. Și Tu câte vieți mai ai? bine că mie îmi trimite mesaje Orange-ul. Tu câte vieți mai ai? Full. Full. Ce mă întrebi? Dar termină cu arcul ăla odată! De ce? Ești chiar nesimțit deja. Dacă eu mi-am dat steak-uri... Păi bravo! Eu mi-am luat intenționat doar un steak de poison Da. ca să nu fiu și eu numai cu arcul. Fricos? Da, mersi. Ești cu arcul, nu. Crezi că nu te pot urmări? Bravo. Bravo. Poți să termini odată cu săgețile alea? Nu. Live game. No, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa!